Salutare, sunt Felix și astăzi o să facem episodul 2 de Virtual Tennis 4. Deci, de astăzi o joc altfel, o să dau pe random și vă vedem cum o să cadă și cu cine o să fiu eu. Și vedem ce cade, hai să vedem. Eu Scuznițova. Trebuie să-mi iau revanșa de la Monfils. De data trecută. Hai mă, că... Eu cred că sunt Monfils ăla. Nu, eu sunt Stenkova. Vedem acum. Eu sunt Stenkova. Mamă, niciodată n-am jucat cu fate. Și parcă vezi făcut o bătaie lui Monfils. What? Din nou. Bă, dar... Am oprit pe picior greșit. M-am oprit pe picior greșit. Lasă. Asta e prin bine. Nu, am uitat să fac ceva. Pac! O ce dă? Ce eu dă cu Stenkova? Pac! Na, mă! Cum a făcut parcă... Parcă e... Se sperie și lei că nu aud pe asta. Nu! Of! Ce bulan are? Monfils. Dă-i una tu. Bă, de ce nu poți crede out? Doamne, 40, 15. Cum n-ai, bă, mă? Niciodată n-am dat, odată în viața mi-am dat un out. Asta de rupe. Mamă, cum face, vei, frate. Hai că stai bună. Da-te, mă. Nu! Ce m-a făcut răpănosul? Monfils to serve. Hai tu! Oi, bună! Hai de capul meu! Hai! Bă, ce nebună e asta, oi, frate! Nebun! Hai, mă! Nu! Bun! Tu te iei cu Stenkova? Te lua cu Stenkova? Da, numai cu rever dau. Hai că asta e bună! Atunci nebun, niciuna de forță în mine. Eu mine în ea. Parcă m-am născut pentru prima dată, frate. Hai, dată. Bă, out! Futui Dumnezeii tăi! Doamne, nu mă n-audă asta. What? Nu știu ce de aici. Bă, asta e proastă rău. Și apoi să duc în stânga, să duci în dreapta. Băi, frate. Bă, ce moacare. De cred că nu mai are revanșa. Hai că asta e bună. Bun. În sfârșit. Cum i-o dat, oi? Bun, ai făcut 30 de puncte în damage. Hai că asta e bună, nu prinde. Yes! Bă, mamă, cum faci, bă? Stai tu! Hai că asta e bună. Să fie out. Nu trebuie să dau un out. Bun. Hai că e bună, băiatule! Bun, băiatul! Bă, ce față are, de ce mai e? Dăm cu avantaj. Care prinde avantajul? Bună! Yes! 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 Mam, deci sfac game-ul. Poate revin.
Nu! Fai, mama, aut! Nu mai dau aut, fă! Așa eu. Cea, bucură-te cât fai, cât lag. Cât de greu merge. Să punem pauză. O, te duci, fă! Nu te... A, ținem toane de greșit. Am dat de dracu. Face counter-ul. Nu! Du-te, morți tăi! Cât dracu să mai dai în aut, tu? Hai, tu ăsta-i... Du-te tu, naica. Nu, m-am dus greșit. Asta e viața, tu, treci peste. Du-te acasă, numai n-au te-ai dat tot. Hai, încă o dată, în random. Cine cade? Women single, nu vreau altă femeie, nu mai vreau cu asta. Aman. Mă, chiar sunt curios. Ceacava. Pe bune, cu Șarapova. Ios Ana Cacvetate. Habar n-am cine e asta. Contra Șarapova. Deci cine naiba o ba... Uite de urufai ce. Cine naiba bate pe Șarapova? Vezi bătaie de asta. Deci dacă bate e minune. Vezi bătaie de Șarapova. Șanușutovski. Deci dacă o bat... Uite, alta care dă în aut. Ce tu ai avut noroc? Ce te bucuri degeaba? Nu! Bă, fă-tă-i Dumnezei tăi! Ce tu? Ce? Fila? Ce? Între ai fila sponsor, nu meriți. Și parcă vezi, câștig eu. Ar fi minunea secolului. Și bine odată, bravo Cioco, cum te-o chema. Da, ce bine odată, o prins-o ca lumea. Hai că dau un rever acum! Bun, băiatul lui tata! Este, mă! Bravo cu cum te cheamă! Bună! Bună așa, băiatule! Nu mai alta pumnul, că... Am apăsat butonul greșit. Nu! Uite ce față are mochi. O cantări! Cum i-o dat-o, fratele meu! Avantaj. Încetul. 147 km la oră, Nu se poate, în sfârșit! Un game! Bă, eu dat-o bine, frate! Un game! Yes! Făi! Două game-uri? Servește Șarapova! Țin cu avatarea și mâine. Fac. Dă-le dată tu. Dă-mă una,
pot să-i dau, mă. Oh, lag, nu vreau lag. Bun! Bun! Deci nu cred că bat pe Sharapova. Nu pot să cred. Deci pot să bat pe Sharapova. E stupid. Nu o să termina meciul, încă vedem noi. Vom vedea. Hai, aleargă pe Sharapova, că e bătrână. Are 23. What the fuck, s-a aruncat. Nu pot să cred câte luptătoare poți să fii să te arunci așa să mai dai și game. Nu pot să cred așa ceva. Nu pot. E extraordinar. Cea cavitația aia ești foarte bună. Mamă, deci impecabil. What the fuck? Cât de bine! What the fuck? 40-0! Nu pot să cred! Deci, luptătoare, frate! Uite! A făcut asta, cine a făcut aia cu Stenkova, fratele meu! Deci nu pot să cred așa ceva! Cât de bun să fii să faci așa ceva, te arunci și dai și gay. Nu pot să cred, deci au câștigat. Vai, mamă, cât de bun să fii, deci a bătut asta pe Sharapova. Nu pot să cred. Mamă. Cum? Cum să baci? O umilit-o pe Sharapova, o umilit-o. Umilință. Mamă, cât de bine! Uite și averajul la server. La server, doamne, la serviciu. Foarte bine, uite puncte. 9 la 3, fratele meu. Nu a avut ce să facă Sharapova, îmi pare rău de ea. Mamă, hai încă un meci. Și atât. Oh, ia să vezi, vine Djokovic. Vine Djokovic, să cadă Djokovic! Hai, te rog! Djokovic! Azi în curie! Nu mă bate asta! Tommy Haas! Hai că sunt nemții, poate că știi cum a câștigat Germania campionatul mondial. Haas e bun, am auzit de el. Foarte bun, a câștigat, mi se pare, un turneu în Australia, din ăla, cum zice. Out! Ah, fuck! Chiar lag. Nu-i nimic. Host. Îmi place. Fuck, cât de slab. 105 km. Hai că stai bun. Nu e. Cât e ăsta? Largo în pana mea. Taci-n pana mea! Du-te de aici! O, fratele ăsta meu mă enervează. Uite ce mi-a dat la școală. Lasă-mă naibii în pace. Lasă-mă să joc. Nu. Uite ce mi-a făcut asta, nu mai joca lumea bazană așa. Uite ce-mi face gen curier. Curierul Jim. Ui, mamă, ciudat. Era nici foarte mult, am dat bun. Hai că nu prinde. Mamă, hai să prind aia. Deci face... Scoate buzele în afară. Iar atât de slab. Oh. Fac, ăsta nu prinde. Următoarea nu prinde. Uai, ce duce? M-am lag și nu mă pot să mă mișc și mă fof.
Cred că o să intenționez să pierd game-ul ăsta. Foi, du-te în arbit, bam! Bun! Ce frumos! Hai să-l batem pe curier. Bă, nu! Fui, bun! Curierul face 15 puncte. Curierul ganie. Curierul. Ce faci, mă? Curierul. Mamă. Nu cred că o să pierd, nu, am lag în pana mea, nu pot. Efectiv nu pot. Nu pot juca pe lagul ăsta. Deci încă de la început am lag. O, că asta nu prinde nici în veci. Dacă prinde e prost. Dacă atingi ești prost. Dacă atingi cu racheta ești prost. Vezi, mă, cât de prost ești. Dacă dau puncte supe. Dacă atingi ești prost. Nu poți să-i fut una. Dacă prinzi ești prost. Dacă prinzi tu și dai puncte, ești cel mai tare din lume. E mai bun ca Nadal. Fui, mamă. O te duce, handicapatule. Știi ce fac? O să-l las să servească. Ia dăm cu V. Numai cu V dau. Numai cu o mână dau. Așa fac, atât. Pe sus le dau. Yes, am pierdut. Dar aici intenționam să pierd pentru că asta se mușcă lag. Și na. Bă, ce te bucur că te-am lăsat să câștigi. Omule. Și cam atât cu episodul ăsta. Îmi pare rău pentru fratele meu care vine aici așa am înțepat la el. Așa, cam atât. La revedere.